Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem ce trebuie să știi tu, care sunt mesajele. Bun. În momentul de față te văd aici într-o situație de blocaj. Poate te afli într-o relație în care nu te simți bine. Sau poate chiar te afli aici într-o situație în care te simți blocat. Uite, poate să fie o perioadă de pauză într-o relație sau poate chiar cineva te-a blocat la propriu pe internet. Mai văd aici foarte clar faptul că unii vă simțiți prizonieri la locul de muncă, nu te simți bine acolo, un blocaj este undeva anume. Poate să fie o perioadă în care anumite relații stau pe loc, relații cu prietenii, relații cu ceilalți. Hai să vedem pentru tine. Văd că te afli într-o perioadă în care ai foarte multă încredere în tine, vezi viitorul luminos. Ceva aici rămâne stabil în viața ta. Poate ești o persoană de succes, o persoană asumată, te afli într-o poziție favorabilă sau pur și simplu ai o foarte mare încredere în tine. Te simți aici o persoană foarte pozitivă uneori. Poate chiar ești o persoană care are o înclinație specială spre zona aceasta spirituală, spre zona aceasta poate chiar și intelectuală. Văd în jurul tău că ai pe cineva care suferă, poate să fie o prietenă, cineva din familie, persoana iubită sau în general ai legătură cu oameni care suspină după cineva. Cineva abia așteaptă să facă un drum. Mai văd aici o persoană aflată la distanță de tine, într-o altă țară, într-un alt oraș, într-o perioadă în care stă și suspină după tine. Cineva își dorește aici o vacanță sau poate ai în jurul tău o persoană care are o relație la distanță. Hai să vedem mai departe. În plan personal, văd că în momentul de față te respecti foarte mult, poate chiar investești mult în propriile tale plăceri, te simți apreciat, te simți prețuit de către ceilalți, iar în casă și în familie văd că ocupi un loc foarte important, poate chiar și în cercul de prieteni. Ești ca o bijuterie pe care ceilalți o prețuiesc. Da? Poate ai niște așteptări, îți dorești ceva mare de la o persoană anume. În casa ta sau în familia ta văd o persoană cu niște probleme de sănătate. Mai văd pe cineva care poate se ocupă cu zona medicală sau poate ceilalți te văd ca o persoană care vindeci, fie că vindeci cu vorba, fie că vindeci fizic, da? Sau poate chiar, așa cum ți-am spus, lucrezi în zona medicală. Este o persoană aici foarte inimoasă, cineva care, uite, suspină după ceva, are niște probleme. Uite, iubire, ești foarte apreciat la muncă sau poți să-ți găsești un loc de muncă, dar e ceva ce-ți place. Dacă ești într-o relație, persoana asta are niște probleme, dar uite, te iubește, te poartă în gând, în suflet, ține la tine, te vede ca fiind singura lui vindecare sau singura ei vindecare.
Apare aici, uite, o veste bună legată de muncă, legată de cariera ta. În momentul de față, văd că, nu știu, tu ai impresia că cineva ți este inamic, da? Sau poate chiar încerci să fugi de niște complimente, de niște situații. Este ca și cum cineva îți spune o vorbă frumoasă și tu aici o respingi, nu ești de acord. Închizi, da, imediat acea conversație. Dacă este vorba despre o relație, văd aici că tu, pe de o parte, nu prea vrei această relație. Poate să fie o relație de la muncă, da? Poate cineva de acolo se gândește să vorbească cu tine, se gândește să facă mai mult de atât cu tine, dar tu văd că fugi, tu văd că nu vrei. Hai să vedem în viitorul apropiat. Văd faptul că o femeie mai în vârstă va avea un rol important în această relație, în această situație. Mai văd un moment magic pentru tine, în care această relație în care tu te afli devine mai matură, devine mai stabilă. Dacă ești o persoană singură, ai aici pe cineva care te poate scoate din acest blocaj. Este o persoană care te poate ajuta în această situație în care tu ești. O relație poate să devină mai matură. Ok, în viitor văd niște responsabilități pe care le vei avea legate de casă, de familie. Dacă ești într-o relație, aici văd că în viitorul apropiat se întâmplă ceva în această situație și tu te vei simți mai sigură pe tine, mai ales dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, mențin ideea că o femeie va avea un rol important în viața ta și în deciziile pe care tu le vei lua. Vei avea 2 proiecte de care te vei ocupa în viitorul apropiat și poate chiar aceste proiecte o să-ți unească mai mult relația cu o persoană. Aici poate să fie o femeie mai în vârstă decât tine sau o femeie cu o experiență mai mare. Eu știu, soacra, mama, șefa. Mai departe, văd aici persoane geloase în jurul tău, persoane care nu prea știu ce vor de la viață, care poate au niște vicii, nu sunt serioase, posibil să consume mult alcool sau să fie persoane care au niște obiceiuri din acestea mai puțin plăcute. Poate chiar prietenii sau oamenii din jurul tău devin geloși. Dacă ești într-o relație, poate chiar persoana iubită. Hai să vedem mai departe. În viitorul apropiat se rezolvă ceva important legat de casa ta, de familia ta. Relația aceasta văd că devine mai stabilă, devine mai sigură, însă vezi că e cineva care este gelos, așa cum spuneam, da? În casă, în familie, văd că se rezolvă ceva important în viitorul apropiat și, uite, cineva se simte în siguranță. Deci tu aici rezolvi ceva legat de o moștenire, de o instituție. Rezolvi ceva important și această relație, așa cum am spus, devine mai stabilă, devine mai sigură. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva în viața ta, doar că este o persoană puțin dificilă, care are niște probleme de rezolvat aici. Fie în familie, fie sunt lucruri legate de o relație de la muncă.
Deci se întâmplă tot felul de situații aici în viitorul apropiat. Hai să vedem tu. Ia uite. În viitorul apropiat văd că vei avea foarte mult de făcut drumuri pentru a rezolva probleme legate de acte. Vei învăța, vei studia foarte mult și văd aici multe mesaje pe care le vei primi. Poate chiar vei depune tot felul de CV-uri dacă ieși și îți cauți un loc de muncă. Multă comunicare văd. Cealaltă persoană, uite, foarte bucuroasă. Dacă ești într-o relație, în viitorul apropiat aici pentru voi se întâmplă ceva. Se întâmplă ceva frumos. Dacă ai întrebat de muncă, la fel primești un răspuns pozitiv în viitorul apropiat printr-o femeie mai în vârstă. Sau poate să fie vorba despre o firmă veche sau o instituție foarte veche, ceva de genul acesta. Atenție aici la un triunghi amoros pentru unii dintre voi. Vreau să văd exact ce este cu această gelozie aici, despre ce este vorba. Da? Da, uite, este o gelozie legată de bani. Da? Deci atenție pe așa ceva. Sau cineva te vrea doar pentru el, doar pentru ea. E cineva care nu este atât de bucuros în legătură cu această transformare, în legătură cu această schimbare. Da, așa cum spuneam aici, chiar în viitor poate să apară o decizie importantă pe care cineva o ia, dar uite, se rezolvă și ceva legat de niște acte, se rezolvă ceva important aici. Bun, dragilor, haideți să vedem și un mesaj din partea îngerilor romantici, ce trebuie tu să știi. Hai să vedem. Da. Foarte curând se va decide ceea ce vrei, foarte curând se va clarifica această situație. Ți se spune să-ți lași prietenii să te ajute, pentru că, mai ales dacă ești o persoană singură, așa poți să cunoști pe cineva. Iar dacă ești într-o relație, poate chiar primești niște sfaturi bune. Ia să vedem. Da, aici dacă ești într-o relație, ți se recomandă să stai mai mult timp tu cu această persoană pentru a vă cunoaște mai bine, deoarece acest aspect poate să facă relația mult mai bună, mult mai solidă, adică mai stabilă. Iar dacă ești o persoană singură, ar trebui să te cunoști mai bine pe tine și să rămâi optimist în privința dragostei tale. Hai să vedem cam în cât timp s-ar putea îndeplini aceste lucruri din momentul în care tu vizionezi filmarea. Hai să vedem ce trebuie să știi. Ți se spune, uite, să-ți oferi mai multă iubire și ți se spune că acest lucru se va întâmpla într-un an sau poate chiar de un an durează situația asta, da? Și ți se spune că în următorul sezon, deci dacă acum suntem în sezonul de iarnă, în sezonul de primăvară se rezolvă. Uite, în câteva săptămâni. Mai exact în următoarele 3 săptămâni, atunci poate să înceapă toată această situație. Bun, dragilor, hai să vedem și eventualele zodii implicate, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură, da, cu așa ceva. Și avem zodia Pești, Capricorn, Balanță, Gemeni, Taur, Scorpion, Rac, Leu, Fecioară și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Te-am pupat!